Relația dumneavoastră sforă, e cineva? Da. Da? Și cum e problema? E deranjant? E o problemă medicală, tratabilă, fără de simptom de apnee în somn și doar cu un aparat auto-CPAP. Și ați încercat să rezolvați problema printr-o intervenție ORL? Da, și nu s-a rezolvat. Nu s-a rezolvat? Nu. Și deviație de sept și cornetă nazală. Noi pe 18 aprilie deschidem clinica ORL Dr. Daniel Oenescu și vă dăm o carte de vizită în cazul în care doriți un consult și chiar o intervenție pentru rezolvarea problemei. Puteți veni, vă așteptăm cu mare drag. Mulțumim.